cine era președinte? Era președinte era Icren. Ăla mă, care l-a pușcat oamenii, mă, Icren, nu-l cunosc pe Icren. Și din ce țară e la bine? Păi în țară, ce tot poporul, conducea poporul. Conducea poporul? Ei, dar l-au pușcat oamenii. No, bine, de te-am întrebat de Rusi l-au Ceaușescu, pușcat. băga țară ăștia carbit, îmi de. Pe Ceaușescu pișama și pe gura ta și pe fața ta să mă piși. Ceaușescu, auzi ce făcea Ceaușescu, să zic eu. Când ducea tot poporul, Da? el făcea bine pe la spațiu de la poporul. Aha. Și din ce cauză au murit? Că n-am înțeles. L-au pușcat oamenii. Dar de ce tu? Asta, trăiască toți păducite, de ce l-au Păi pușcat? că nu l-a supă, ursul l-a pușcat pișama și pe gura ta, ursi, aci care are o blonzule, ursi. Nu mi-a murit eu, nu că... Au, Bine. Deci până la urmă, din ce cauză a fost împușcat Ceaușescu? l-a pușcat ursul, mă, asta, tu nu înțelegi tu, gata, tu ce înțelegi ne s-o pinat cu mine. Da, L-a tu pușcat ce înțelegi oamenii. că la pe care ce provocare, ce pe m-am găsit doar să am pușchime? Păi, eu am făcut-o pișama și pe gura ta, că l-a pușcat oamenii, l-a pușcat în amartă, când a fost în amartă. În ce? În amartă. Bine, și-a fost Ceaușescu. În amartă.